lume, noi acum o să jucăm Minecraft, am început o lume, dar nu ne-a mers prima variantă. O să intri, da, știi. Să filmez. Ce cat, mi s-a distrus mapa. Ba nu, așa avea. Atunci o pumpă creativ să bag... Eu dau cu astea. Acasă. Nu, dacă vrei să știi. Da. Lume, o să fac o nouă lume pe creativ. Bă, joci Skywars. Ceva gen PvP? Vrei să fac o map Skywars? Nu fac eu, uite. Cam, Skywars PvP. Skywars XXL. Ai grijă dacă... Hai, bă, intră. Stai, nu fac și acum. Stai, bă, că... Nu știu. Știu. Wow. Lăsați, Ce level? De ce ai level? lăsați lume. O să facă bebe. Star mobil. Uite, acum își face și el. Hai, bă, o mapă. Nu știu, am făcut tot. Am apăsat pe chestia asta. Ce îți dă detalii? Nu, da, ok. Dă-i aici. Și dă-i în continuare. Nu, bă. Aștept. Lasă-mi fini. Hai, joacă și tu.